Hei, bun venit la un nou episod în care ne jucăm acum un joc nou numit Among Us. Este un joc mai mult care te învață care sunt doi impostori, poate să fie unul, nu doi sau trei impostori și inocenții care trebuie să facă test-uri ca să reușească să scape. Impostorii trebuie să-i omoare și cele cu semnul de exclamare sunt, cum se zice, astea, texturile. Deja e aici. Sper să nu mă omoare. Nu, face text. Ok, deci asta n-are cum să fie. Că impostorii n-are cum să facă texturi. Ok, deci albastru deschis n-are cum să fie. Restul trebuie să fii, cum se zice, pe toată lumea trebuie să fii suspicioasă, că cine știe când vine unul și îți dă una peste cap. Noi acum nu suntem, cum se zice, din ăștia impostori, pentru că facem testuri. Ia că ăsta a fugit. Ia. Ok, e unul aici. Hai să vedem. Sigurile astea poate să le folosească impostorii să scape când omoară pe cineva. Uite pe Henry Stigman din jocul ăla, Henry the Stigman, ok? Vai de mine și de mine că e ăsta roșu să-mi bag chicioarele în el. N-a spus nimic, ok? A găsit corpul. Mamă, cât s-au murit deja, lol. Cât s-au murit, mă, lol. Acum eu degeaba scriu și acum ne dăm cu părerea, știi? Da, este roșu, că roșu m-a omorât efectiv, ați văzut și voi, nu? Și despre asta e jocul. Despre asta e jocul. Hai să vedem dacă ăștia sunt suspicios pe roșu, pentru că roșu este. Hai să vedem, ok, noi nu putem să votăm, nici să scriem, bine, putem să scriem, dar nu ne văd anunțul, că degeaba. Ok, da, e roșu, red, da, 100% e red, pentru că m-a omorât și el era singurul care era pe lângă trup. Știți? Na. Mă că m-a omorât atât de repede, efectiv. Toată lumea pe roșu, nicio discuție alta. Roșu să o voteze pe altcineva, 100%. Da. De ce a ieșit? Da, a fost un impostor, acolo scrie. A fost un impostor și sunt doi. Ok. Ăsta n-are cum să fie. Este imposibil să fie, efectiv. Uite, încă putem să facem test-uri chiar dacă suntem morți. Știți, da, ID-ul când ești mort. Adică foarte logic. Nu e nimic anormal, copii. Sunt invizibil. Uite. Roca Paul. Lol. Sau. Uite, omul de zăpadă. Ok, hai să vedem, că știu că erau niște easter egg-uri pe harta asta. Aici lava, aici te aruncă dacă te-au prins și știu că era ceva bizar. Pentru mine. Mai încoace nu putem să mergem, ok. Uite asta. Explicați-mi și mie ce înseamnă asta. Un trup de om de zăpadă mort și 4 soldăței din ăștia. Specifică jocul, da, dar altceva. Că de ce sunt oameni de zăpadă? Păi și noi suntem oameni de zăpadă, numai că suntem colorați? Că vedeți că omul ăsta de zăpadă de aici are și el un os, la fel cum au restul. Fiind emoji. Și vedeți că aproape pe toată harta îi găsești pe ăștia. Eu uite-l pe roz. Ce faci, mă? Uite-l, mă. Unde se duce nebunul? Hai să facem test-uri atunci. Aici trebuie să dai liniuță. Nu. Da. Perfect. Asta cred că va ce racheta.
Toată lumea are test-uri diferite. Și da, ok. Și mai avem test-ul ăsta și am terminat toate test-urile. Trebuie să găsim nava. Navă. Uite. Perfect. Ok, mai omorât pe unul. Cred că roz e. Dacă e aici un trup, da, roz. 100% roz. N-ai cum, e roz. Nu, ăsta nu e roz. Ăsta e impostorul. Poate să existe și al treilea impostor. Cum adică? Poate să existe unul nu atât de prost că e impostor, îi ajută pe impostori. Ok, cineva la admin, adică ăsta. Da. Mă întreb unde e rozul ăla. Oricum, jocul e foarte fain. Aici stau ăștia la camere. Unde e roz? Că roz e mega suspect și de asta e 100%, adică... Uite-l! Ia, ce vrei să faci, mă? Ce vrei să faci, mă? Vrei să te prefaci că faci test-uri? Te știu, mă, te știu. Te știu, mă. Bine, o să revenim când o să redevină totul efectiv interesant. Bine, am revenit un pic, am văzut că ăsta roz. Bă, și mi-a venit o tactică dacă ne dă impostor. Să ne ascundem în unul din ăsta. Bă, și să stăm în camp. Ca asta am văzut că a făcut. Și mai omoră pe unul. Aleluia, au găsit body-ul ăla în sfârșit, Doamne. Sem banana cine? Nu. Ăștia vorbesc altă limbă, lol. Am uitat să zic like și subscribe la canalul meu de YouTube. Adică acest canal minunat. Dați like și subscribe, că dacă nu... O să fiți pe jocul ăsta nu o să fiți niciodată impostor pe joc. What the... Pe bune, nimeni n-a votat roz. Roz nu e niciun pic suspect. Victoria, așa. Na, revenim cu următorul meci. Și acum vă întrebați, de ce am spus că revenim cu următorul meci? Am spus asta pentru că poate să dureze și 1000 de ani până te bagă în alt meci, efectiv. Uite, toate astea intră. Hotărâți-vă, mă! Bine, am intrat într-un meci, acum suntem în lobby. O să nu pun ăștia pe privat, că... Și trebuie să fie 10 oameni. Ok, încă unul trebuie să apară. Acum măcar o să înțelegem și noi. Da, o să le înțelegem foarte bine limba. Așa. Uite unul, Cristi. Cred că e român, Cristi. Hai să vedem ce suntem. Tot Cleo. Ok, haideți să facem test-uri atunci. Mamă, toată lumea. Toată lumea. Hei rup, hei rup, hei rup. Bine, deja am găsit-o, lol. Aici la laborator poate să te prindă mega ușor. Și nici nu trebuie foarte mulți oameni pe la laborator dacă n-au test-uri multe. Roșu parcă am suspect că ce naiba ai căuta acolo pe la lavă. Sal Cristi. Prea repede. Așa. Unul deja și-a dat disconnect. E clară treaba. Ok. Aproape am făcut toate test-urile. S-a găsit un dead body. Ok. Nu știu ce s-a întâmplat. Haideți să scriem unde. Where? Deja mi apar astea pentru că deja
Am, cred că vreo 10 ore în joc. Nu știu. Nu. Eu nu știu. Îmi trebuie skip. Dacă dăm skip cumva. Ok, deci se pare că dăm skip de data asta. Brown. Maro. Paul este. Nu-i Paul, mă. Haideți să dăm un din asta. Toată lumea a dat skip. Nu știu de ce mă bănuiește roșu, adică ăla. Eu efectiv m-am dus să fac test-uri. Ok? Îmi convins și am terminat toate test-urile. Ăsta nu e lung. Bă, de ce ați dat emergency? De ce, mă? Brown, tău. Cristi, your suspicion. Așa îi spune că ești suspicios. Cristi, ok, haide că știu și eu română dacă e. Eu dau skip. Bă, dacă impostorul ar tăia lumina în fras. Da, mă, eu am fost la telescop cu albastru. Că eu sunt orange, știți. Skip. Nu am dat skip, adică... Tu te dică cât vezi cu ochii că Cristi îi pe lângă rău. God damn it. Haide ciudată, mă. Ok. Nu votez Brown. Eu am dat skip și cu asta basta. Puțin îmi pasă. Dacă măcar Brown ar fi inteligent și ar fi impostorul, ar tăia lumina, mă. Măcar să nu mai dea ăștia emergency. L-au votat pe Cristi. Cristi chiar că e pe lângă joc. Doamne ferească. Bă, copilul e terminat. Doamne. Bă, la numai emergency știe să dea. Nici bine n-ajung aici să fac un test. Gata, să vedeți. Emergency de la Cristi. Să vedeți doar. Stați un pic doar. Dacă nu taie lumina, impostorul aiurea. Aia pentru tot pământul românesc și italiesc și pentru tot globul pământesc. Da, oare de ce? Pentru că la unul este lene să facă test-uri și știe numai emergency să dea. You're very intelligent. Deci ești foarte inteligent, Cristi. Să-l vedeți aici, pe copilul ăsta. Ok, hopa. Să dăm apă repede aici, să punem apică și să ne facem toate test-urile. Gata. S-a umplut acolo bara aia de sus, ați văzut, nu? Nu dăm niciun emergency ca să devenim suspecți. Ok, aici e iet. Negru. Am văzut pe cineva aici, ok. E baby girl, parcă așa, da. Și ăsta, ok, în fras. Cine a dat emergency? Că-l votez din prima. Why?
Că nu dau un... Să nu spun ce, că... Demonetization! Nu bag și t-ul și f-ul, adică excluse pe video. Why? Bă, why? Kill anybody. Eu îl votez pe ăsta, îmi bag piciorul, bă. Bă, ăștia cu emergency-ul lor de căcat. Haide că dăm și noi, ca să nu devenim suspecți că nu vorbim deloc. Și am băgat numai 3 de Y și gata, am vorbit destul. Nu știu de ce, dar eu cred că își dau ăștia numai așa ca să scape. Cristi a ieșit? Bine că a ieșit, Doamne. Ia. Ok, au ghicit. Un impostor a rămas. Păi ce putem să facem? Să stăm aici toți. Fac, nu putem. Hai, repede. Dă-i huz, mă. Nu. Așa. Perfect. Bine. Fă, mi-a dat în văzut tuturor. Mamă, ce prost, bă, a jucat-o. Bă, a dat-o când erau toți pe lângă mine. De asta m-am dus acolo în centru. De asta m-am dus acolo în centru, bă. Că dacă mă prindea era jale. Fă, ce prost a jucat-o, mă. Scriem un easy game. Nici măcar nu mai scriem, că deja l-au votat. RIP, gata, am câștigat. Bă, deci cât de prost a jucat-o. Vii, mă, vii. Pe bune vii. Fă, mai băgăm un mes și gata, și gata episodul. Mai bine că nu dă reclame. Revenim după aia cu următoarea rundă, chiar acum. Hai, așa, perfect. Hai să vedem cât durează. Da, deci durează foarte extra mega mult. Bine, haideți să mai băgăm și ultimul mes și nu mai îmi dă efectiv nimic. Apoi atunci... Asta a fost episodul de astăzi. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like, să vă abonați și să dați un share dacă vreți.